Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. De săptămâni întregi, numele lui Halil Ibrahim face din nou titluri, nu din cauza unui nou proiect actoricesc sau a unei apariții publice, ci din cauza unui zvon care a alimentat flăcările unei povești pe care mulți încă nu au încheiat-o. De data aceasta, nu Slatircoglu sau Halil Ibrahim însuși au vorbit, ci mai degrabă un prieten apropiat al actorului, ale cărui cuvinte au provocat un adevărat cutremur emoțional. Halil Ibrahim încă o iubește pe Slatircoglu, dar mândria îl împiedică să facă pasul decisiv, a spus el fără ezitare. Aceste declarații au devenit rapid virale, deschizând o nouă eră de speculații, speranță și nostalgie în rândul fanilor. Tăcerea lui Halil Ibrahim în fața acestor afirmații a fost interpretată în multe feluri. Pentru unii, decizia sa de a nu le nega a fost aproape o confirmare. Pentru alții, atitudinea sa rezervată a reflectat faptul că este încă cufundat într-o luptă internă între dragostea pe care o simte și mândria care îl ține imobil. Dar adevărul este că, din acea zi, numele său și cel al Slatircoglu au rezonat puternic împreună în fiecare colț al universului media. Povestea pe care o credeam încheiată pare să continue să bată, deși în tăcere. Pe rețelele de socializare, sintagma să învingă dragostea, nu mândria a devenit un zgomot popular. Conturile fanilor au distribuit imagini vechi ale cuplului, clipuri din interviuri și gesturi romantice care încă persistă în memoria colectivă. Emoțiile sunt la cote maxime, iar dorința de împăcare este la fel de puternică ca amintirea acelor zile în care Halil Ibrahim și Slatircoglu păreau inseparabili. Dar dragostea, după cum bine știm, nu urmează întotdeauna căi ușoare. Prietenul lui Halil Ibrahim, a cărui identitate rămâne nedivulgată, a spus că l-a auzit vorbind cu o sinceritate sfâșietoare. Nu trece o zi fără să se gândească la ea, a spus el, mărturisindu-i se Halil Ibrahim. Totuși, potrivit lui, ceea ce îi apasă cel mai mult pe umeri este sentimentul că a pierdut controlul asupra destinului său. Mândria lui, acel zid invizibil, dar de netrecut, se interpune între ceea ce simte el și ceea ce ea se teme să arate. De câte ori a căzut dragostea victimă a acestui dușman tăcut. Slatircoglu, la rândul ei, a păstrat distanța. Nu a reacționat la acest val recent de zvonuri sau la declarația care a zguduit structurile emoționale ale adepților ei. Unii interpretează această tăcere ca resemnare, alții ca protecție. Dar nimeni nu poate nega că numele ei și cel al lui Halil Ibrahim sunt încă menționate cu un ton special, încărcat de nostalgie, dorință și răni care poate nu s-au vindecat niciodată pe deplin. Relația care a fost cândva o inspirație pentru mulți se zbate astăzi între ceea ce ar fi putut fi și ceea ce ar putea fi. Cei apropiați amândurora știu că există ceva între ei care nu se estompează ușor. Ceea ce au trăit a fost prea intens pentru a fi șters de trecerea timpului. Și, deși fiecare a încercat să-și reia pașii, urmele comune rămân vizibile, chiar și în cele mai mici detalii. Mândria, ca sentiment, este adesea înțeleasă greșit. Pentru Halil Ibrahim, ea poate reprezenta o modalitate de a se proteja de durere. Poate că se teme că a face primul pas l-ar putea expune la respingere sau la o rană care nu s-a vindecat complet. Dar este, de asemenea, adevărat că atunci când dragostea este adevărată, ea deține o putere care poate mișca chiar și cea mai reticentă inimă. Ar putea Halil Ibrahim să adune curajul să-și lase deoparte încăpățânarea? Printre fani, unii încep deja să-și imagineze o posibilă reconciliere. Circulă teorii, videoclipuri editate cu fraze iubitoare și chiar scrisori deschise adresate cuplului. Intensitatea fanilor lor demonstrează doar cât de profundă a fost conexiunea pe care au construit-o în ochii publicului.
Pentru mulți, a revedea împreună nu ar fi doar o reuniune romantică, ci și un simbol al speranței pentru inimile frânte. Însă povestea lui Halil Ibrahim și a lui Slatirkoglu nu a fost niciodată simplă. A fost marcată de emoții extreme, diferențe familiale, presiuni externe și decizii dificile. Totuși, chiar și în mijlocul haosului, părea să existe întotdeauna un fir invizibil care îi ținea împreună. Oare acest fir nu s-a rupt complet încă? Sau este doar iluzia celor care nu vor să accepte că dragostea poate avea și finaluri amare? Gestul prietenului lui Halil Ibrahim vorbind public ar putea fi interpretat ca o încercare de a-l împinge să-și confrunte sentimentele. Uneori, avem nevoie de cineva din exterior care să ne amintească de ceea ce inimile noastre știu deja. Dar există și riscul ca aceste declarații să expună mai mult decât vor ambii protagoniști să arate. Emoțiile, atunci când sunt făcute publice, pot deveni incontrolabile. Halil Ibrahim, întotdeauna atât de senin și reținut, ar putea trece în tăcere printr-o tulburare emoțională. Poate că aparenta sa răceală este doar o armură construită pentru a rezista durerii care încă îl pântuie. Pentru că atunci când iubești cu adevărat, uitarea nu este o opțiune, chiar dacă întoarcerea paginii pare necesară. Ce se întâmplă dacă și el așteaptă un semn de la Slatirkoglu? Dilema dintre iubire și mândrie nu este specifică lor. Este o luptă cu care se confruntă mulți, o bătălie între dorința de a se apropia și teama de a cădea din nou. Lucrul interesant în acest caz este că, chiar dacă nu există niciun cuvânt între ei, fiecare gest, fiecare postare, fiecare tăcere pare să spună mai mult decât 1000 de declarații. Limbajul iubirii, uneori, este cel lăsat nerostit. Slatirkoglu, cunoscută pentru puterea sa, a sugerat și ea ocazional că trecutul cântărește greu. Oare îl așteaptă pe Halil Ibrahim să rupă tăcerea? Sau a acceptat că, dacă iubirea nu este curajoasă, nu este suficientă? Îndoielile cresc în același ritm ca și așteptările, iar publicul a devenit un martor emoționant al unei povești care refuză să moară. Mândria, spune ei, te poate proteja de durerea de moment, dar te poate împiedica și să ajungi la o fericire de durată. Își va da seama Halil Ibrahim la timp? Sau oportunitatea de a te întoarce va fi o pagină care va fi întoarsă fără întoarcere? Între timp, întrebarea care plutește în aer rămâne aceeași: va învinge dragostea? Ecoul sentimentelor nu s-a stins încă. Acest lucru este demonstrat de suspinele înăbușite ale adepților lor, de gesturile analizate la milimetru, de cuvintele nerostite care pot fi ghicite printre rânduri. Povestea lui Halil Ibrahim și a Slatirkoglu continuă, chiar dacă este sub formă de întrebări. Întrebări care dor, care mișcă, care mențin flacăra vie. Viitorul este incert, dar ceea ce este clar este că această poveste nu s-a terminat. Deși nu există declarații oficiale, deși protagoniștii rămân tăcuți, dragostea, sau absența ei, rămâne protagonista. Pentru că, în adâncul sufletului, cu toții știm că adevăratele povești de dragoste nu mor, ele doar așteaptă momentul potrivit pentru a se reaprinde. Pascali